Madeira, insula primăverii eterne sau Hawaii Europei, cum mai este numită, este mai mult decât o insulă. Este o explozie de verde, de stânci dramatice, flori tropicale și peisaje care îți fură privirea. Dar, chiar dacă este un paradis, cel puțin în aparență, sunt câteva lucruri pe care aș fi vrut să le știu înainte să ajung acolo. Haideți să vă împărtășesc și vouă 10 dintre acestea. 1. Vremea. Este foarte schimbătoare. Aflată în mijlocul Oceanului Atlantic, în largul coastelor Africii, Madeira are mai multe microclimate. În funșal poate fi cald, sus pe munte frig, iar pe partea de nord a insulei poate ploua torențial, totul în același timp. Îți dăm un pont, ia cu tine o geacă impermeabilă, cremă și ochelari de soare și toate pentru aceea zi. Serios! 2. Drumurile. Madeira are o infrastructură rutieră impresionantă, dar ține cont că este o insulă montană. Drumurile sunt înguste, abrupte, cu serpentine strânse și fără parapet. Uite un pont, dacă îți închiriezi mașină, alege una automată și, ideal, una nu prea mare. De ce? Vei înțelege asta după prima intersecție în pantă. 3. GPS-ul. Te bagă pe niște scurtături care n-au mai fost folosite de la ultima erupție vulcanică. Ai grijă că Waze și Google Maps nu țin întotdeauna cont de realitatea topografică și te trimit pe drumuri înguste, închise sau imposibil de parcurs cu mașina. Iată un pont. Verifică traseul pe hartă înainte să pleci sau întreabă pe cineva, un localnic, dacă ai dubii. 4. Cazări aproape de centru. Aproape e un termen relativ și în realitate pot fi sus pe munte cu zeci de serpentine până acolo, așa că atenție! Uite un pont, când rezervi cazarea, uită-te și la altitudine, nu doar la distanță, mai ales dacă îți cauți cazare în funșal. 5. Plajele sunt altfel decât te aștepți. În Madeira nu vii pentru nisip auriu, majoritatea plajelor sunt cu pietre vulcanice și cu stânci. Nisipul fin este adus artificial, de exemplu cel din Machico, auriu, sau negru la Praia Formosa. Așa că uite un pont, vino pregătit cu încălțăminte pentru mare și bucură-te de ceea ce nu găsești în altă parte, piscinele naturale din Madeira, ferite de valurile oceanului, unde te poți bucura în voie de apa Oceanului Atlantic. Atracțiile turistice. E bine, nu sunt totdeauna ceea ce vezi pe Instagram. Sunt invadate de lume și să fentezi aglomerația este o artă în sine. Locurile celebre, cunoscute tuturor prin postările de social media, sunt populare și extrem de aglomerate. Și încă ceva, nu luați de bun chiar tot ce vedeți pe social media, că realitatea e un pic diferită. Setele pe normal, spune că n-ai voie cu mașina, dar... Cardul. Ei bine, cash-ul este rege, mai ales în satele unde timpul a uitat să treacă. În orașele mai mari e ok, dar în sate, piețe sau chioșcuri de pe marginea drumului, mulți acceptă doar numerar. Îți dau un pont, ai grijă să ai mereu ceva cash la tine. Un 20 de euro pot fi salvatori pentru o cafea, o puncea sau o prăjiturică. 8. Suvenirurile. Ca peste tot, multe magazine din zonele turistice vând produse de serie, importat. Tradiția e înlocuită cu kitsch și vii pentru un artizanat local și pleci cu un magnet cu Cristiano Ronaldo. Ce ai putea face în schimb? Cumpără suveniruri locale, broderii, dulciuri, fructe exotice, lichioruri artizanale sau un vin de Madeira. 9.
Mâncarea locală. Bucătăria madeireză e autentică, dar poate că nu pentru toate gusturile. Cum sună pește spadă cu banane? E bine, e interesant și chiar gustos. Pentru gurmanzi, Madeira are espetada, frigărui pe crenguță de dafin sau pe tije metalice, din carne de vită sau de pui și uneori din cârnaciori. Un alt preparat local de încercat e bolo do caco, pâine coaptă pe vatră, unsă cu usturoi și uneori umplută cu cărniță. 10. În Madeira nu există vară. Aici temperaturile sunt blânde tot anul, între 17 și 25 de grade, dar nu vă lăsați păcăliți că asta nu înseamnă plajă zilnică. V-am spus la început, clima e schimbătoare. Dar am și un pont, dacă vrei soare garantat, mergi în septembrie. Apa este cea mai caldă, iar aglomerația scade. Bucură-te de vacanță! Madeira este genul acela de loc care te surprinde la fiecare pas, uneori cu flori, alteori cu serpentine care te fac să transpiri și tocmai asta o face memorabilă. Dacă ți-a plăcut acest video, dă-ne un like, abonează-te și apasă clopoțelul pentru a nu rata următoarele aventuri. Pe tine nu te costă nimic, iar pe noi ne motivează. Ai fost deja în Madeira sau plănuiești o vacanță acolo? Scrie-mi în comentarii ce te-a surprins cel mai mult sau ce ți se pare cel mai util din ce ai aflat astăzi. Mersi!